Bună ziua frumoși mei Scorpion, bine ați venit, dragii mei, la etalarea despre provocarea și surpriza lunii noiembrie. Valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Scorpion. Începem ca întotdeauna cu provocarea, să vedem care este ea, cum putem ajuta și apoi vom trece la surpriză. Hai să vedem. Scorpionii mei frumoși, provocarea lunii noiembrie a sărit. Avem regele de spade. Ești provocat să fii corect într-o anumită situație din viața ta. Poate în orice arie, nu are importanță. Important este ca tu să judeci cu corectitudine. Atitudinea ta să nu fie în defensivă. Aici e vorba, dacă e să fii provocat să fii în defensivă, este să te aperi. Dar să te aperi, să te protejezi într-un mod, dacă e corect sau nu. Adică atitudinea să nu fie una, mă pun în defensivă pur și simplu, pentru că nu-mi convine ce-mi zici, pentru că poate cineva îți spune ceva ce tu trebuie să auzi, trebuie să accepti. Și nu e vorba să te pui cruciș din cauza că nu-ți place părerea altuia. Da? Fii corect. Evaluează foarte bine. Trece prin filtrul rațiunii ceea ce vine către tine în această lună, pentru că dacă ai de luat o decizie, trebuie să fie o decizie corectă, dacă ai de spus ceva, trebuie să fie ceva în care să aplaneze o situație, nu să fii cu arma în mână și să ataci. Despre asta este vorba, da? Ești provocat să fii corect, atitudinea ta să fie una corectă, pentru a rezolva lucruri și nu pentru a le înrăutăți. Asta simt să transmit. Hai să vedem cu ce vine la pachet această provocare și cum putem să ajutăm, ce sfat putem să găsim aici, da? Hai să vedem ce te poate ajuta, dragă Scorpion, să-ți menții această atitudine constructivă, îmi vine să spun. Din nou, corectitudine. Este o situație cu care tu probabil te confrunți, care are nevoie de o rațiune foarte clară, îmi vine să zic, da? De o viziune și o atitudine corectă. Nu are importanță despre ce vorbim. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre un proces, poate aveți proces cu cineva sau sunteți deja într-un proces, poate fi faptul că, nu știu, sunteți cumva așa într-o situație care are nevoie de o rezolvare odată pentru totdeauna și poate că ar trebui să acceptați anumite lucruri care poate nu vă convin. Dar putem aici să vorbim despre această rațiune care trebuie să o pui neapărat să fie în funcțiune, da? Filtrează foarte mult. Gândește foarte mult, foarte corect. Pentru că aici este vorba și despre comunicare. Dacă ai de spus niște lucruri, spune-le. Așa cum sunt ele, nu le mai ocoli, Scorpionul nu e genul de persoană care să ocolească subiectele. Dar Scorpionul are marele defect, între ghilimele, dacă vrem, partea obscură a Scorpionului este să atace înainte să fie atacat. Nu e vorba despre asta. Nu ataca înainte să fie atacat. Ascultă întâi ce are celălalt cu care tu ai nevoie aici să ai o conversație, ce are de spus, care este adevărul lui în ceea ce privește situația cu care te confrunți, acceptă părerea celuilalt, da? Gândește la rece, nu te lăsa adus de așa să te încrucișezi, cum am zis mai devreme, în care să zici, nu domne, nu e adevărat ce zici tu, nu, evaluează. Aici ai nevoie să evaluezi, ai nevoie să cântărești, ai nevoie să accepti anumite lucruri care poate nu-ți plac. Eu simt că despre asta e vorba. Și comunicarea să fie una pentru a pune punctul pe i și pentru a rezolva lucrurile, nu pentru așa să vorbim ca să pierdem timpul. Nu. Rolul comunicării este pentru a echilibra o situație și nu pentru a o distruge. Foarte interesant aici la voi. Hai să vedem încă două cărți.
7 de monede și mai vreau o carte. Pentru unii dintre voi poate că aici este vorba despre un proces de divorț. Ar putea să fie pentru unii dintre voi, ok? Și mai avem o carte, lumea a vrut să sară. Dacă vorbim despre... Ok, vom vorbi după aia despre procesul de divorț. Să continuăm cu ce am zis până acum. Dacă am spus că tu ai nevoie să fii foarte rațional și foarte corect cu ceea ce se întâmplă, depinde pe aria respectivă a vieții tale, nu are importanță. Comunicarea trebuie să fie una corectă pentru a echilibra, pentru a ajunge la niște rezultate aici benefice, rezultate de succes. Da? Să se termine odată pentru totdeauna o situație, poate de ce nu tensionată în viața ta, în tine, e nevoie să fii foarte corect, e nevoie să accepti ceva ce poate nu-ți place, da? Dar beneficiul acestei atitudini raționale are de văzut cu încheierea unui mare ciclu din viața ta. Da? Dacă vorbim despre un proces de divorț, aici vorbim despre faptul că e momentul să fii foarte corect cu cealaltă persoană de care te-ai despărțit sau, mă rog, aici sunteți în partaj, e posibil ca unii dintre voi să gândurile voastre să fie către a atrage jarul pe torta lui fiecare, întotdeauna când suntem în divorț încercăm fiecare să avem câștig de cauză și aici nu e vorba de a încerca să fac tot ce îmi stă în putere, aici recurg, poate unii dintre voi sunteți probabil acolo căutând într-un fel sau altul, vorbind în stânga și în dreapta cu lumea care cunoaște cel mai bun avocat, care să-l ajute să câștige, să aibă el câștig de cauză și așa mai departe. Aici nu e vorba despre asta. Aici e vorba despre, ok, tu ești provocat să faci partajul ăsta în luna asta, de exemplu, dar e vorba de a fi... Pune-te tu puțin așa și gândește-te cu cine ai fost căsătorită ca persoană tu, da? Cât de mult merită să lași, să zicem așa, de la tine, cât de mult merită cealaltă persoană să fii generos. Pentru că e vorba despre o împărțeală corectă. Mă uit, filtrez, trec prin filtrul minții mele, băi, ce e cel mai bine? Hai să vedem. Poate ajungem totuși la o înțelegere înainte să ne mai bălăcărim prin tribunale, să împărțim între noi, ok. Ce aștepți tu ce așteptări ai tu, cu ce să fiu eu de acord în partajul ăsta, de exemplu, da? Uite, eu vreau casa, tu vrei mașina, habar n-am, ce fiecare ce are de împărțit, da? Pentru că aici e vorba de un pact la care se poate ajunge și în pace și liniște, da? Fiecare după aia pornește pe drumul lui, asta e, am împărțit corect, am stat de vorbă, trebuie să stăm de vorbă aici. Cu avocații, de ce nu, dacă nu se poate altfel? Să ajungem la un pact, gândind la rece, fiind corect față de celălalt. Nu, eu vreau să rămân cu tot și ție îți dau ciuciu sau îți dau, nu știu, uite, roata dreaptă de pe, nu, roata de pe partea dreaptă a mașinii, da. E vorba despre asta. Fii corect. Ce e corect, e corect. Cam asta e ceea ce ne spune această etalare. Hai să vedem surpriza. Surpriza lunii pentru voi, regina de monede. Surpriza poate fi, nu știu, uite aici, pentru foarte mulți dintre voi poate fi pur și simplu o prietenă care îți face un cadou. Dacă nu e vorba de un cadou, poate că tu ești propria ta prietenă, să zicem așa, sau propriul tău prieten care îți faci, de ce nu, un mic capriciu pentru tine. Da? Hai să vedem cu ce vine la pachet această surpriză. Turnul. Interesant.
7 de monede, avem multe monede, poate surpriza vine pe plan financiar. 8 de monede, wow, continuăm cu 8 de monede aici. Și azi de monede, dragii mei, pentru unii dintre voi, dacă vorbim despre partea financiară, surpriza poate fi o recompensă, dar nu e o recompensă că îți cade ceva din cer. Nu, aici avem turnul, aici e vorba despre un click care se face în capul tău. Dacă până acum n-ai știut, probabil, nu știu, uite, ai un proiect și n-ai știut pe unde să-l apuci, n-ai știut care e investiția care trebuie să o faci, n-ai știut pe unde trebuie să depui mai multe eforturi, poate că trebuie să faci niște cursuri în plus, poate, nu știu, o investiție anume trebuie să faci. Investiție însemnând de la bani, adică o mică sumă de bani în care, doamne, uite, trebuie să, ca să pot să ajung să fac proiectul ăsta, eu trebuie să, nu știu, investesc o mică sumă de bani, ori să fac niște cursuri, ori să, hai să zicem așa, să, nu știu, să analizez bine cam cât sunt dispus să cheltui. De ce nu? Aici pot să mă gândesc de foarte mult timp, da, pentru că aici analizez de foarte mult timp, că vreau niște rezultate pe plan financiar. Și aici am nevoie să stau așa, într-un fel sau altul, să încep să cred că eu sunt capabil să fac bani. Să încep să cred că proiectul meu poate să dea roadele pe care eu mi le doresc pentru mine. Și aici e vorba despre face click-ul, se iluminează ceva în capul tău și să găsești maniera cea mai bună în care să pui acest proiect la lucru, cumva. Găsești maniera în care să investești, poate de ce nu timp, poate pur și simplu ai nevoie de timp, să mai muncești un pic la proiectul respectiv. Da? Recompensele se văd aici, dar nu se văd pentru că îți cad din cer, se văd pentru că tu te vei așeza cumva așa, vei fi foarte serios în această perioadă și te vei concentra foarte tare, vei munci foarte mult în această perioadă, din câte vedem, cu drag și spor la proiectele tale sau la proiectul tău, pentru că aici ceva în capul tău face click și zici, ok, am înțeles de ce n-am putut până acum să duc la bun sfârșit proiectul ăsta. Poate că nu îi dedicam foarte mult timp, poate că, nu știu, mă luam cu altceva, habar n-am, mai aveam un alt job, nu știu, aici e vorba despre un mare click care se face în capul tău în această lună noiembrie și vei spune, ok, eu în sfârșit acum văd că trebuie să mă centrez neapărat pe ceea ce pe mine mă interesează din punct de vedere financiar, ar putea să fie pentru foarte mulți dintre voi din punct de vedere financiar. Așa e. Da. Dacă vorbim despre o surpriză de la o prietenă, de exemplu, ar putea să fie vorba despre un nu neapărat un cadou, că aici nu vorbim despre faptul că vine cineva să-ți dea fizic un cadou. Poate fi și asta, de ce nu? Că e noiembrie, e ziua ta, de ce nu? Poate fi ceva neașteptat, adică tu nu te așteptai de la persoana respectivă să-ți facă un cadou. Este inclusiv, ar putea să fie, să existe varianta ca o femeie să te ajute, să te ilumineze într-un fel sau altul. Ce investiții poți să faci în tine în această perioadă, pentru că e vorba despre tine, ce investiții și ce eforturi să faci în această perioadă pentru a putea crea un proiect care pe termen lung să-ți aducă beneficii. Poate fi și asta. O mână de ajutor din partea unei femei, că e ea mamă, că e ea o prietenă, că e ea o... nu știu, oricine poate fi această femeie. O femeie generoasă sau, mă rog, dacă nu e femeie, poate fi, nu are importanță, vorbim de o energie generoasă aici. Da.
Cam asta e, dragii mei. Interesantă luna pentru voi, nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!